Eu sunt suficientă exact așa cum sunt, fără să dovedesc nimic nimănui. Merit iubire chiar și atunci când nu ofer nimic în schimb. Vocea mea este sacră, gândurile mele creează lumii. Nu trebuie să lupt pentru a fi aleasă, sunt aleasă de la naștere. Valoarea mea nu depinde de cât ofer, ci de cine sunt în esență. Nu sunt prea mult, sunt exact cât trebuie pentru misiunea mea. Îmi onorez ritmurile, dorințele și vulnerabilitatea. Emoțiile mele sunt o poartă către înțelepciunea divină. Las intensitatea mea să transforme, nu să distrugă. Mă accept și mă iubesc, chiar și în stările mele cele mai întunecate. Durerea mea nu mă definește, ea este materie primă pentru renaștere. Îmi dau voie să simt totul, fără rușine și fără reținere. Îmi onorez corpul ca pe un templu sacru al zeiței. Nu mai ascund furia, o transform în putere clară și sfântă. Merit o iubire matură, prezentă, spirituală. Nu mai salvez bărbați, aleg bărbați care se onorează pe ei înșiși. Iubirea nu este suferință, este creștere, dans, respirație împreună. Nu sunt o opțiune, sunt o revelație. Mă aleg în fiecare zi, chiar și atunci când ceilalți nu o fac. Iubirea mea nu mai este un sacrificiu, este un dar. Nu fug de intimitate, o creez cu încredere și maturitate. Nu mai repet vechile pacturi de suferință. Îmi revendic puterea sacră și nu o mai las în mâinile fricii. Îmi transform trauma în metodă. Sunt liberă de rușinea moștenită. Nu mai cer aprobarea lumii, eu sunt autoritatea mea. Merit abundență spirituală și materială. Pot avea iubire, bani, siguranță și libertate, toate în același timp. Cariera mea este o extensie a sufletului meu. Creez impact real prin munca mea. Nu sunt aici să mă încadrez, ci să creez un nou sistem. Tot ce fac este alchimie. Banii vin către mine când sunt în aliniere cu esența mea. Îmi dau voie să fiu vizibilă și binecuvântată. Munca mea este magie întrupată. Copilul meu interior este în siguranță cu mine. Nu mai trebuie să fiu tare ca să fiu iubită. Mă văd, mă țin și mă cresc. Zeița din mine strălucește fără să se ceară scuză. Am dreptul să cer, să primesc, să fiu. Nu mă mai micșorez pentru ca ceilalți să se simtă confortabil. Sunt un canal divin pentru adevăruri uitate. Cuvintele mele vindecă, trezesc, eliberează. Am încredere în mesajele pe care le primesc din subtil. Misiunea mea este să spun ceea ce altora le e teamă să rostească. Nu sunt singură, lucrez în echipă cu spiritul. Trecutul meu este inițiere, nu povară. Tot ce am trăit a fost pentru a înțelege mai profund iubirea.
când ce nu s-a putut spune. Sunt puntea dintre trecut și viitor.